Astăzi o să... Are și muzică. Da. Mi-a spus că nu se simte. Cred că e prea tare sunetul și nu se aude. Stai că mă duc în altă cameră că se aude muzică. Și nu mai au muzică. Deci asta e întrebarea. Mulți v-ați zis că să fac episoade luni și nu am reușit. Am zis cu 10. Acum să filmăm. Foarte mult. Ia sniper. Ba la care un single. Păi, bă, cine e bun mai sunt eu pe pământ. Doamne. Să-mi sară mâncarea mea. Să-mi sară, ok? Și ce arbă ăsta? What? Bro. Ok, deci proms. Iau ăsta, bro. Da, iau. Ce uit eu? La care? Că am dat un shot. Nu mă vede. Bă, e fraier. Bă, nu zic că am hack. Deci dacă am hack. Deci dacă îl va știa, dar am hack. Bă, dar ce hack? Asta nu e hack. Asta e măgătura. Măgătura roșie. Care e măgătura roșie. Trebuie să o punem la nu știu ce. Unde este? Da, bă. Mergem ce nu. Da. Ok. Păi am dat câteva de astea. Bă. Bă, nu te pune tu. Bă. Bravo. Hop. Bă, deci 1, 2, 3, 4. Du-te mă de aici. Mă de aici. Mă, nu-i bun nici cu totul ăsta. Perfect. Să te pui la cale. Prima dată să înveți să te joci, băiatul. Păi iată. Chiar nu să. Bă! Eu. Ok, bă! Cred că trebuie să învăț eu, nu el. Da, trebuie să învăț eu, nu el. Că eu am... Asta nu gata, n-am. Și fix acum. Eram la piatră. Acum, bă! M-am întors. Bă! Da, mă! Op! Bă, dar cât de noob! De noob! Să mâncați capul! Bă, da, nu știu cum să mă apușez în veselară. Ori pe spate. Aha! Da! Bă, dar ce are ăsta? Asta are hack. Întreg și are hack. Deci nu hack. Hack. S-a căcat. De ce? Bă, du-te bă de aici. Du-te de aici. Bă! Ok. Bun. Bă!
Bă, m-a bătut un nub. Bă, m-a bătut un nub. M-a bătut un nub. What? Bă, cum poți? Bă, m-a bătut un nub. What? Ok. O să aleg asta. Arena. Dar nu-mi place arena. Dar nu-mi place arena asta. Nu place altă hartă. Nu mai arena. Arena. Dar nu mai pot cu arena asta. O să schimb eu. Dar voi vreți să ziceți ca să nu. Eu vreau să mi-l schimb. Așa. Nu-mi place jocul ăsta. Asta e întrebarea. Nu mai place. Îmi place What? 3. Ok. Și-am o cutie. Trebuie să-mi rămas bun de la ăsta. Nu știu. Deci, bă, voi chiar credeați, nu mă las, bă. Bă, voi chiar credeați. Nu mă las, bă, de jocul ăsta, e preferatul meu. Preferatul, cum să zicem. Dar că nu știu să vorbesc. Ziceți în comentarii. Preferatul. Papaca. Ce bătă. Da, tu, aici. Tac, mor. Când vine șobolanul pe parc. Șobolanul. Ok. Easy Deci eu mănânc o salama care e gustoasă la mănâncă că parmigiano șobolanul de parcurs șobolanul de parcurs bă, dar tot mă bate. Mă enervez. Ce să ne iau în afară? Am mic. Am măcar o druică. Efectiv. N-am cu ce să mă... Răcăței. Bă, deci dacă mă bati și ăsta e, să cer mai dublu. De pe drivers. Bă, lasă așa. Bă. Toșic. Deci mă bate 2.
sunt singur. What? Dar ce are cu mine, oamenii? Ok. Ce fac cu asta, doamne? Da. Deci. Cutii și două, trei cutii. Este două, una. Da, nu. Este una și... Mi-a picat pe ăsta. Nu se vede nimic. La pușca mea. Ok. Deci dacă vă plac, îi dau clip până mai ales mai ziceți să mai nu pot pe noi doi V2. De mai nu știu câte putem. Nu știam că se face astăzi abeit. O puțin. Și la server. Asta e întrebarea, că n-am server. N-am server provat. Că n-am. Uitați. Sunt multe, dar eu nu am. Nu am. Uitați, n-am. N-am. Nu am. Deci, trebuie să-mi fac serverul într-o zi când am Robux. Când am cartoni, 2 set. Acum trebuie să intru pe server public, dar pe server public nu intru. Pentru că am o secretă. Dar vreau să nu știu cum îl joc. Uitați ăsta. Trebuie să vă zic eu ce. Trebuie să facem un aer. Trebuie să... Dar nu suntem jucătorii. Să fiu gardianul. Așteptați. Elite. Acolo. O să fiu gardian. O, să poți. Hei. Ok. Da cola. Dar ce vrei că te-am auzit ca să... Da, să sun pe mami. Da, am înțeles. Și ce? Îți facem. Ok. Lasă-mă. Trebuie să discutăm. Cum dacă era mai că sunt câte atât. Deși de care poate Da,
ce vreți?